leg încă pe un madonă, dar nu știu. Când ai ieșit era să cadă pe săbă. Să plângă sub acolo. Și noi ne uitam la el așa. Cazi, mă! Sfârâia până dimineața acolo. A fost show, mă, băga pe că ai plecat. Băi, deci am râs cu Vezi că și asta s-a anunțat așa. în viața mea nici dacă mă îmbătam nu era atât de mișto. Nu știu care m-a întrebat și dacă mai vei vis? Zic, nu mă, că am băut cafea. Eu te întrebam, tu vedeam că bei. Beam cafea. Și eu mă gândeam, ia ne bea vinul. Noi ne îmbătăm cu La un moment dat vaporii. zice, pune-mi pălincă. Zic, ok, bine, ia să văd cum faci. Am zis să știți că n-am făcut eu bază acolo lângă mașină. De ce? Au zis niște zvonuri. Am auzit zvonul că Cu lancia, cu astea. Dar eu... Am văzut că era o lancia acolo. De cât am venit... Cu cineva care Dar are eu lângă cu mașină. Nu, el dacă făcea caca azi noapte, făcea vreo 3-4 ore. Nu, dar cred că m-a suspectat cineva că o să le pe Îți geană dai și seama că că tu ești principalul suspect. Angajează un avocat bun. Am niște avocați buni. Pot să vorbesc. Lancia, deci lancia este optimă. Lancia Dar atâta pe integrat. ce era în genunchi ducându-se la WC? Deci tu nu înțelegi că el nu putea cum mai ține pe picioare. Se joacă cu răsucica acolo. Se joacă cu crucica. Ah, păi zi, ce l-au? Ce mă l-au băgat pe Daniel? Crucica mare, cu saltașă. Și ieși în pielea goală, sărac, uite-i mâne că Iar am băut prea mult. Dar asta așa e mereu, mă. E mereu. Mereu e cald. Cum dacă mergeam pe Negoi, el urca, nu era nicio Da, problemă. mă, fără că nimic, în urcam Adidas și în toți pantaloni dacă de era training. bici. Din turnul Mănăstirii Cârță. Unde Unde cel mai mare este Gârdomanul. Da. Și următoarea e Viștea. După aia vezi o chestie Ah, neagră. da. Și după aia Da, acoperișul e ca un în dreapta. trapez. Ca un trapez. Da. Ăla e Viștea Moldovean.